Γιώτη, nu agudim cu mena, ce? Γιώτη, στη βουριάστε, μπαμπά. Ia la roșia din ea. Mă, nu vreți te. Γιώτη, nu agudim cu mena. Cristina, du-te, Iaiu. Iaiu din drumul ăla. Cât ți-ai agudești? Dă-i Iule, Cristina. Dă-i Iule, Cristina. Nu, cât ți-ai agudești? Lopata ta, cât ți-ai agudești? Nu-ți dea să baba, nu agudim cu mena? Bună, baba, bună. Aia e bună, nu agudim? Bună, baba. Du-te, joacă-te acolo cu Cristina. Du-te, joacă-te acolo cu Cristina. Haide. Nici așa, Cristina, facem. Bine, baba, acolo. Bine să rup locul. Ne ți-toc la mine. Cristina, este de sculțătora. Mutra. De așa de faci, ca gift, dip. Γιώτη, duri, nu agudim zeasem. O suia baba așa ța. A joacă-te o împadi cu Cristina. Bine, sparo cu toți dorm. Cu baba. Dorme, știni, haide. Me dorm pe mine. Și stare știți usfățem, eh? Și amândoi. Bani, și amândoi. Te arucutești, Γιώτη? Cai vini, Γιώτη? Cai ce liman vini? Vini Sofia. Cum o cheamă ța? Nu e Sofia. Care este? Știu. Sofia, mama. Care este, Γιώτη? Sofia. Sofia este? O să vă jucați cu neasta Dora? Eh? Care este soțotelor, Γιώτη? Care aștepți din Tora să zină o să vă jucați? Papa, să mă faci. Nu Tora, Cristina, ai culea Tora, haide. Ma vre, aline-te acolo, îți ved, ți-o sfați. Du-te și tine acolo, Γιώτη, cu Cristina. Papa, voi calpo. Nu Tora, Tina, nu pot Tora, dar poia. Că ți nu poți să aștepți Tora tine? Na, vezi? Nezi se alinește el. O să se rupe Tora, lu vezi? Na, voi. Mutra, nu mutra, Γιώτη. Haide. Avași nu cazi nici cu alba, îți frânți capul. Așteaptă, spingi-uri de 1 oră, haide. Ia-ți ved, dacă pot singură. Ia? Ah! Bravo! Nu atât de departe. Nu este departe, haide, aproape este baba. Strânge ghinii cioha. Strânge ghinii cioha. Lasă-te, Tora. Bravo, Ingal baba. Acasă cu mea, Tora, poți? Bravo! Bravo, așa, de bună, Tora. Ai... Tora, așteaptă să te cață, babac. Așteaptă. Opa! Opa! Nu vreau să-l du-te la frate, Tora, nici am. Haide.